Sunt Nino și împreună cu Nicky Iaia, echipa de la Iaia Production, vrem să precizăm că melodia asta nu am făcut-o pentru vizualizări. Am făcut-o ca un semnal de alarmă către toți părinții din lume. Să aibă grijă de copiilor, că în ziua de azi vedeți și voi ce se întâmplă. Suntem și noi părinți și nu am suportat o asemenea durere. România! Drama din Caracal trebuie rezolvată. O fată a fost răpită, bătută, violată. Toți avem copii și asta ne sperie, că pe străzi umblă liber criminali în serie. A fost legată și dusă într-o casă de criminalul ăsta ce merită o pedeapsă, dar nu cu închisoare. Faceți vă rog ceva, să sufere și el cum a suferit și ea. Dați-l la părinți că nu merită închisoare. Dați-l la părinți, durerea e mare. Vă rog, dați-o lege, cum să-l pedepsiți pentru ce-a făcut. Dați-l la părinți, dați-l la părinți că nu merită închisoare. Dați-l la părinți, durerea e mare. Vă rog, dați-o lege, cum să-l pedepsiți pentru ce-a făcut. Dați-l la părinți. Săraca fata a reușit să sune la gardă. Poliția a venit și a așteptat la poartă. În chinuri de groază să spune că a țipat, dar polițiștii n-au intrat, că n-aveau mandat. Tu care stai la poartă, vreau să te întreb ceva. Ce-ai fi făcut dacă era acolo fata ta? Îți spun eu că nu mai ține cont de niciun mandat. Spărgeai ușa și intrai și îi puneai pistolul în cap. Dați-l la părinți că nu merită închisoare. Dați-l la părinți, durerea e mare. Vă rog, dați-o lege, cum să-l pedepsiți pentru ce-a făcut. Dați-l la părinți, dați-l la părinți că nu merită închisoare. Dați-l la părinți, durerea e mare. Vă rog, dați-o lege, cum să-l pedepsiți pentru ce-a făcut. Dați-l la părinți. Fata a sunat la 112, a spus repede veniți, e frică, am nevoie de voi. Nu știu unde sunt, nu pot vorbi prea mult, trebuie să apară omul ăsta care m-a bătut. Poliția spunea, stai acolo, nu pleca. Vă întreb eu cum să plece când sechestrată era. Apelul ei în altă țară era localizat, dar la noi deocamdată sistemul e de căcat. Dați-l la părinți că nu merită închisoare. Dați-l la părinți, durerea e mare. Vă rog, dați-o lege, cum să-l pedepsiți pentru ce-a făcut. Dați-l la părinți, dați-l la părinți că nu merită închisoare. Dați-l la părinți, durerea e mare. Vă rog, dați-o lege, cum să-l pedepsiți pentru ce-a făcut. Dați-l la părinți. Doamne, întoarceți privirea către lumea în care trăim. Binecuvintează toți copiii din România și din întreaga lume. Binecuvintează poliția română și ridică oameni capabili în fruntea autorităților ce conduc țara noastră, ca pe viitor să nu se mai întâmple asemenea tragedii. Binecuvintează-ne și pe noi, că avem nevoie de Tine. Amin.